Cred că mă paște o răceală după ce am filmat la cheile Grădiștei și la Iași și la Craiova în zile consecutive la minus 4 grade, așa că astăzi o să stau înfofolit. Oricum, astăzi este un vlog pe care îl filmez singur, deci nu o să mă vedeți pe mine prea mult, că o să vedeți mai mult mașina. Poate că știți, bine, știți deja din thumbnail și din titlu. Este noul Audi RS3 sedan, configurat bine de tot. Undeva la 96.000 de euro ar fi mașina asta dacă ți-ai cumpărat-o de nouă de la Audi. Atât ai pe configurator. 96.000 de euro și o să vedem de ce. De ce un Golf sau ceva ce e construit pe platformă de Golf costă 100.000 de euro. Acum, hai să vă povestesc ceva din copilăria mea. Eu am crescut în anii 90 și cine a crescut în anii 90 sigur știe de desenele animate cu Fetițele Powerpuff, Johnny Bravo, Courage the Cowardly Dog, Dexter's Laboratory, Cow and Chicken și așa mai departe. Ei bine, pe Cartoon Network, înainte ca aceste seriale să aibă mai multe episoade, Cartoon Network a făcut o serie de 25-30 de episoade diferite, desene diferite, de la producători diferiți. A fost și Larry and Steve, care a devenit apoi Family Guy, spre exemplu. Și au fost făcute mai multe desene. Ei bine, din aceste desene trebuia selectate câteva, vreo 5, care să fie făcute în seriale, cum a fost Dexter, Powerpuff Girls și toate pe care le-am menționat mai devreme. Ei bine, unul din desene se numea, și îl găsiți pe YouTube, se numea What a Cartoon, se numea. Poate să fie așa, se numea What a Cartoon, toate episoadele se numeau și erau desene absolut diferite. Ei, unul dintre acele episoade se numea The Adventures of Captain Buzz Cheaply in a Clean Getaway. Practic era ăsta un comandant de navă cu un roboțel și nu mai avea haine curate. Se oprește pe o planetă să-și spele hainele și acolo e prins de niște extraterestri care arătau ca niște oameni care aveau capul foarte mare, pentru că erau o rasă super inteligentă cu un creier super dezvoltat. Ei bine, creierul ăla al lor ieșea așa și nu puteau să îl țină, că era prea gros. Așa că aveau un băț cu o roată și se plimbau așa, cu bățul și cu roata, ca să nu le cadă capul. Da? Ei bine, până la urmă, Buzz scapă și ălora li se rup bețele și ei rămân cu capul în pământ și așa îi înfrânge. Ei bine, așa este Audi RS3, da? Pentru că este ceva care are botul greu și în teorie ar trebui să fie un dezastru la manevrabilitate, ar trebui să subvireze. Și noi am venit astăzi aici să demontăm acest mit, să vedem dacă cu diferențialul șmecher, cu anvelopele mai late pe față, cu bateria în spate și cu drift mode, dacă Audi RS3 mai este o mașină subviratoare. Da. O să vorbim și cu proprietarul, cu Cosmin, care a fost suficient de drăguț cât să ne împrumute mașina pentru filmarea de astăzi și n-am scăpat de temperaturile cu minus, se vede că vorbesc pe nas, așa că nu mai lungim, mașincul lui Cipopa răcește. Mulți dintre voi mi-a spus să dau un tur în jurul mașinii atunci când mai filmez mașini, așa că hai să începem așa, cu o mică poveste. RS3 este versiunea de super performanță, pentru că versiunea de performanță este S3, a lui Audi A3. Din fericire, încă se mai găsește în versiunea sedan. Asta pentru că RS6 și RS4 nu le mai poți cumpăra drept berline în 4 uși și dacă nu mă înșel, RS3 este singura berlină în 4 uși, Octavia fiind un liftback, deci nu e berlină în 4 uși, e în 2 volume și jumătate cu 5 uși. Singura berlină în 4 uși care este construită în momentul de față pe platforma MQB Evo. Da, ultima generație, a treia, a platformei MQB, pe care este construit și Golful, și Volkswagen Caddy, și Ford Tourneo Connect și noul Audi Q6, printre altele, Cupra Formentor, Seat Leon și așa mai departe, adică sunt multe. Dar asta este singura berlină. Și mie îmi place berlina asta pentru că arată mult mai bine decât RS3 Sportback care înseamnă hatchback în 5 uși și la Audi A7 înseamnă versiunea coupe. Bine proporționată, mie îmi place acest lucru. Mașina față de una A3 este mai lată cu 33 de mm pe față și dacă ar fi fost Sportback era mai lată cu 1 mm pe spate, însă la sedan nu a mai fost lățită, doar Sportback-ul e ceva mai lățit, ceea ce o face oarecum să pară un pic mai îngustă din spate. Și într-adevăr mașina asta este mai îngustă în spate. O să povestim imediat și de ce. Deci cam așa arată, o să intrăm în detalii, o să prezentăm mașina, o să vedem cum sună, o să mergem cu ea și așa mai departe. Abia aștept să vă arăt mașinuța. Dar hai înainte de toate. Este destul de mișto configurată, deci gândiți-vă că
asta are 30.000 de euro de opționale. Deci dacă ar fi să o iei acum la prețurile de acum, 30.000 de euro de opționale ar avea mașina și are totul negru. Deci vopsea neagră, oglinzi negre, praguri negre, pentru că le poți avea în fibră de carbon, mașina asta nu are. Plafon negru, dar doar la berlină poți avea plafon negru dacă nu ai culoare neagră. Da? Ai black pack-ul ăsta care îți face grila, sigla, în conjurul grilei tot negru. E bine, și efectiv arată ca o bestie. Când vine din spate mașina asta, nu zici că este un RS3, era să zic banal RS3, pentru că nu este un banal RS3, este un RS3. Deci zici că e un RS6, zici că vine RS7-le după tine. Deci cam asta este mașina. Sper că am dat un tur destul de bun și acum hai să intrăm în detalii. Bun, hai să vedem ce face mașina atunci când o pornești. Ia fiți atenți aici. 1, 2, ia uite, vum, vum, vum. Și nu știu dacă ați văzut și dacă nu ați văzut mai arătăm o singură dată. Da? Uitați-vă la luminile astea de zi de aici de jos. O încui, o descui și fiți atenți aici. Bam, bam, 1, 2, 3, R, S, 3 și după aceea un steag în carouri de curse. Ziceți voi că nu e asta mișto. Culmea, la începutul producției, doar farul de pe partea șoferului făcea acest dans. Ei bine, văd că la asta fac amândouă, deci probabil a fost o modificare de soft. În momentul în care ai mașina pornită, ai drapelul în carouri aprins tot timpul. Bun, și acum avem și farurile aprinse, pentru că observăm că sunt farurile Matrix LED. Dacă ai farurile LED simple cu care vine mașina asta în standard, nu mai primești dansul ăla cu RS3. Dar farurile astea Matrix LED, fază lungă, fază scurtă, lumini de zi, se vede că luminile de zi de sus se sting atunci când se pornește semnalizarea. Și în momentul în care vezi mașina asta în oglindă, chiar e impresionantă. Audiurile au designuri destul de echilibrate, dar ăsta chiar e agresiv și chiar îmi place. Hai și în spate. De fapt nu, hai înainte să mergem în spate, hai să vă arătăm. Față de alte Audiuri, oglinzile au un LED foarte, foarte mic aici, da? Față de alte modele Audi. Pentru că am uitat, o să vă zic acum, mașina are și faruri de ceață față și stopuri de ceață, evident, pe spate. Și acestea se aprind manual, deci chiar dacă farurile de ceață sunt integrate în blocul optic, tu poți să le activezi manual, spre deosebire de alte modele unde se activează automat. Și dacă îți iei farurile Matrix LED, primești și stopurile astea cu un design destul de frumușel așa, cu stopuri 3D și cu semnalizări dinamice. Deci cam astea sunt luminile lui Audi RS3. Jos evident avem reflectoare și acum că am terminat cu luminile, hai să arătăm și altceva. Hai, sunt sigur că vreți să vedeți și cheia, să vedem cheia. Uite ce bine focalizează. Deci avem așa, o cheie, încuiere, descuiere Audi și pe spate avem RS. Da, se vede RS. Evident, dacă apeși pe butonul ăsta argintiu, iese cheia normală cu care poți să descui mașina. Cheia este una de tip supozitor, în sensul că este lungă și subțire. E cumva greu să-ți dai seama de toate detaliile pe care le are mașina, pentru că are două prize de aer reale și una foarte mare pentru radiator, dar grila este goală sus, plină jos și avem și radarul frontal acolo. Observăm RS3, observăm emblema de Audi, da? Înainte a fost Auto Union, Audi, DKV, Wanderer și Horch și aici observăm camera frontală care nu există. Deci mașina asta nu are opțiunea de camere 360 de grade și aici un muștiuc care face să pară că ai cameră frontală. Interesant e un lucru, da? Dacă vrei doar cameră spate pe RS3, plătești 465 de euro. Dar dacă vrei camere 360 de grade, plătești 909 euro. Deci, practic, la prețul de încă o cameră primești încă 3. Deci, na, poate fi o afacere dacă nu știi ce să alegi, cameră spate sau camere 360 de grade. Dar, per total, mașina e agresivă, are și un lip frumos acolo. Ce e interesant este că, na, mașina are plăcuțe magnetice și probabil fără numere arăta și mai agresiv. Dar avem, evident, senzori de parcare și aici mai avem o priză de aer tot așa reală. Da? Asta este folosită cumva, se vede că intră aerul pe aici, are o mică protecție în dreptul aripii, dar probabil e folosită ca să degaje presiunea din pasajul roții. Roții. Bun, și ajungem aici în față, unde avem multe de vorbit. Deci pentru că mașina are motorul are 2.5 cu 5 pistoane montat transversal, a trebuit lățită un pic mașina în față, vreo 3 cm, 33 de milimetri. E bine, asta le-a oferit posibilitatea să ofere
jante ceva mai late. Anvelopele pe față, da, sunt 2, 6, 5, 40, 19. Nu poți avea jante de 20 sau de 18 pe RS3. Ai 3 sau 4 tipuri, nu, ai 4 tipuri de jante pe 19 pe care le poți lua pe RS3, toate cu aceleași dimensiuni. Deci avem 2, 6, 5 pe față, 2, 4, 5 pe spate. Și eu cred că mașina, dacă nu trebuia lățită ca să bage motorul, nu-i puneau jante de 2, 6, 5. Însă, anvelope de 2, 6, 5. Însă, pentru că a fost lățită și că le-a permis acest lucru, ca să mai reducă un pic din subvirare, au pus și niște anvelope ceva mai late pe față. Acum, observăm că mașina are sistemul de frânare Audi ceramic. Dacă mașina are etrieri negri, atunci are frânele normale. Dacă are etriere de fapt albastre, gri, atunci este sistemul de frânare ceramic. Însă dacă are etriere roșii, atunci poate să fie și ceramice și non-ceramice, doar că la alea roșii scrie Audi ceramic. Dacă vrei frâne ceramice, astea doar pe față. Costă 5.260 de euro și dacă e să mă întrebați pe mine, nu știu dacă merită la un Audi RS3. Acum, ați văzut voi clipul meu cu Cupra Formentor la VS5 de 2,5 litri, același motor, aceeași cutie, același diferențial spate și sistemul de frânare, evident, nu era ceramic, pentru că nu poți să pui ceramic, dar sistemul de frânare standard este același care se pune pe RS3 în mod standard, adică 3,75 mm, sistem de frânare Akebono cu etriere cu 6 pistonașe. Da, ăsta este ceramica. Pe spate nu avem ceramică, avem discuri normale. De ce? Pentru că mașina e foarte grea de bot. Da? Dacă chiar avea nevoie de frâne ceramice pe spate, îi puneau, că nu se zgârcește Audi. Și plăteai 8.000 de euro, nu mai plăteai 5.000 și aia era. Deci cam asta e șmecheria. Are nevoie de frânare pe față, pentru că aici se întâmplă majoritatea mecherilor. Acum, roata sau roțile au altă geometrie. Tot McPherson pe față, dar toată geometria a fost reinventată față de S3 și RS3 ca să facă mașina ceva mai stabilă pe viraje. Practic, atunci când mașina e încărcată și când dă să subvireze, anvelopa apasă mai bine pe asfalt în viraj și astfel îi permite să muște mai bine și îi oferă aderență mai mare, rezultând zero subvirare. Și cu toate că față de generația trecută suspensia a fost îmbunătățită, dar acum poți avea și amortizoare adaptive controlate electronic pe care mașina asta le are. Deci uitați câte modificări avem doar aici în partea din față la puntea față. Atât de multe modificări ca să faci o mașină să fie ceva mai manevrabilă. Incredibil, da, incredibil. Și când vă gândiți că de aici până unde sternă motorul, da, este 60% din dezvoltarea unei mașini. 60% din toate costurile de dezvoltare acolo sunt. Puterea pleacă de la motor, da, trece prin transmisie, din transmisie se duce la diferențialul Haldex și pe spate nu avem un diferențial normal, așa cum avem la modelele MQB care au tracțiune integrală, ci avem ceva ce se numește torque splitter. E același sistem care se regăsește și pe Golf 8R și pe Cupra Formentor VZ5 pe care l-am testat și care chiar face niște driftacheuri foarte mișto. Deci, practic, avem un sistem de la Magna controlat electronic. Sunt practic două ambreiaje multidisc, unul pe o parte, unul pe o parte. Asta îi permite mașinii să transmită cuplu individual pe fiecare roată. Un fel de torque vectoring, chiar e torque vectoring de fapt. Ei bine, asta, când ești pe modul RS Performance, transmite cuplu către roata exterioară, maximizând tracțiunea, că de aici e sistem de tracțiune. Un sistem de tracțiune nu te ajută neapărat la stabilitate, că te ajută la tracțiune. Și avem și drift mode-ul pe care îl avea domnul Cupra Formentor VZ5, însă la Audi, pentru că Audi nu e cu din astea, cu drifturi și altele, deși l-a angajaseră pe Ken Block, Dumnezeu să-l odihnească, să facă niște clipuri amuzante cu niște modele Audi-uri. Se numește ARS Torque. Și când intră pe inginerii germani de ce se numește Torque, eu să zic că because it sends the torque to the rear. Și aia e toată. Cred că am făcut un accent, nu mă pricep la accentul nemțesc, dar asta e șmecheria. Nu pot să numească drift mode. Bă, nu te distrezi cu mașina asta, știi? Nu, doar te mite cuplu către spate. Dar el de fapt este un drift mode și dacă funcționează cel puțin la fel de bine cum a funcționat la Cupra VZ5, atunci chiar că avem aici în față o super mega mașinuță. Acum,
pentru că avem de-a face cu sedanul, pentru că avem mai multă greutate pe spate și pentru că mașina e mai lunguță, ar trebui ca în derapaje să fie mai controlabilă. Și la lansarea internațională a lui RS3 acum câțiva ani, când le-au dat să conducă mașina, le-au dat sportback-uri, nu le-au dat sedanuri. Însă la proba de drift îi așteptau surprize, niște sedanuri. De ce? Pentru că fiind mai lungi și având mai multă greutate pe spate și masa fiind distribuită ceva mai bine, puteau să fie controlate mai bine în derapaje. Audi nu e prost. Mamă, ce unghi mișto am găsit aceea. Păcat că ninge așa în continuu. Bun. Pe spate suspensia este multilink cu 4 brațe. Am spus deja că jantele și anvelopele sunt mai înguste cu 20 de milimetri, da? Și pe spate frânele sunt aceleași indiferent de ce versiune de frânare aveți. Ele sunt ventilate, discurile sunt ventilate, dacă vreți vi le și arăt, dar nu sunt perforate, da? 310 mm pe spate, ventilate, și răcirea a fost îmbunătățită cu vreo 20% față de generația trecută. Mai mult, plăcuțele sunt cu 15% mai mari și nu conțin cupru în ele. Asta înseamnă că și uzura lor va fi ceva mai bine controlată. Dimensiunile astea de anvelope le fac foarte greu de găsit. Audi lucrează cu Pirelli. Deci avem Pirelli P0 standard, Pirelli P0 Trofeo R opționale, evident anvelope de vară, și Cosmin, proprietarul, a găsit anvelope Pirelli P0 Winter pentru mașina asta, dar care au inscripția Audi Original aici. Deci pentru un model de performanță cum e RS-ul, e bine să pui anvelope originale. Adică MO la Mercedes, AO la Audi, N la Porsche, GLR la Jaguar Land Rover și așa mai departe. Asta dacă ții la mașina ta și la siguranța ei. Știți de ce Audi A3, modelul nou, nu mai are atât de mult succes precum avea modelul vechi? Pentru că toată lumea vrea SUV-uri, SUV-ulețe, SUV-ișoare, crossover-ruțe, jeepane și așa mai departe. Ei bine, toți le vor pentru poziția înaltă. Dacă îți iei un S3, este cu 25 de mm mai jos decât un A3. Dacă vrei un RS3, atunci ăsta e mai jos cu încă 10 mm față de un Audi S3, ceea ce înseamnă că garda la sol e foarte, foarte joasă. Ba chiar și aici în față, unde vă zic eu să aveți grijă la borduri, să nu le atingeți, nu neapărat să vă urcați pe ele, dar să nu le atingeți când parcați aproape de ele. Ai o gardă la sol de doar 19 cm. 19 cm. Ceea ce înseamnă că vrei, nu vrei, borduri o să iei. Fiind un produs vag, evident că geamurile... Iar? Nu se deschid din cheie, chestii de programare, bă, dar de ce? De ce? Bă, ce păcat. Bine, se poate programa, orice se poate programa la un vag, mai puțin consumul de ulei. Bun, dar mașina are keyless, ceea ce înseamnă că măcar din keyless trebuie să închidă geamurile, n-are cum. Are cum. Ba, ce nasol. Atunci, măcar așa, cu mașina încuiată, ținând apăsat pe astea două butoane, măcar așa ar trebui să se închidă. Ce ai, bă? Nici așa. Deci de obicei dacă era mașina încuiată, nu închisă de fapt, oprită, mergea chestia asta cu cele două butoane. Chiar așa să nu meargă. Da? Ia. Pornești motorul. Ia, hai să o testăm. Hai să o testăm până la capăt, că așa era șmecheria. Deci pornești motorul. Da? Oprești motorul. Ieși din mașină. Ai geamurile deschise, vrei să le închizi, dădeai de astea, țineai apăsat vreo 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.000 de secunde și mergea. Și asta, n-are chestia asta programată când era atât de utilă. Mă întreb de ce. Of, Audi. Of. Bă, dar măcar geamuri antiprost să aibă. Are geamuri antiprost. Din fericire are. Bun, acum hai să vedem. Deci avem keyless, hai să vedem fața de ușă. Ce e interesant și o să vedem imediat. Da?
Hai să vedem materialele, după aia va ceva interesant. Material, bă, e un pic moale, dar e un pic și tare. Adică nu știu cum să spun. Un material moale tare. Material, da. Aici este țaca-țaca, alcantaca, material moale, material tare și, fiind un Audi, buzunarele nu sunt capitonate. Avem child lock pe stânga și pe dreapta și avem buton de încuiere-descuiere. Însă, maneta asta de deschidere pare luată de la Skoda Octavia și întoarsă la 180 de grade. Însă, ia să vă mai arăt eu o chestie aici. Vedeți aici chestia asta, care aparent aici nu se deschide, dar pe spate se deschide. Deci, atent, avem child lock, stânga-dreapta, l-ați văzut, da? Dar aici pe spate, ăsta chiar se deschide și ai child lock separat manual. Eu nu înțeleg asta. În cazul în care se strică child lock-ul electronic, să reușești cumva să îți încui copiii și nevasta acolo în spate, chiar și așa. Și nu știu dacă în față, că nu vreau să trag foarte tare de chestia aia, dar aici în spate ai chestia asta. Ai și child lock electronic și child lock manual, da? Și acum îl reinvităm în scenă pe domnul Nelu, Ciocănelu, și avem așa. Material tare. Material tare. În asta nu o să dăm, că se zgârie, evident. Material moale, material tare, da? Bă, cu toate astea să-i dăm cezarului ceea cezarului. Nimic nu se mișcă în mașina asta. Am tras de ea, de m-a luat dracu. Glumesc, evident, dar am tras. Nu se mișcă, nu scârție, nu nimic. Un Audi e un Audi chiar și atunci când iese ATX-ul. Adică e făcut bine, bă. Asta este. Ca asamblare, greu găsești mașini mai bine asamblate decât Audi. Poate Porsche, poate Bentley din grupul VAG, așa. Dar mașini din astea non-SF, Audi rules. Și o să vorbim și despre spațiul interior și despre faptul că Audi A3, e implicit RS3, e cea mai mare găină din cotețul ăsta compact, dar trebuie să arătăm și chestia asta până la urmă. O să vedem dacă este sau nu. Și pentru că mașina e neagră la exterior, neagră la interior, neagră pe plafon, neagră peste tot și are și privacy glass, e posibil să ai niște zile întunecate în mașina asta. Acum hai să vorbim un pic despre niște dimensiuni așa, pentru că, deși mașina e echilibrată, A3-ul nu mai e micuța mașină de a fost odată, adică e mai lungă decât un E90, da? Deci poți să o folosești ca mașină, bine, am arătat că nu are loc în spate, dar poți să o folosești ca mașină de familie dacă vrei, că e mai lungă decât un E90. E90 era clasă medie, acum clasa asta a ajuns la clasă compactă. 1,85 m lățime, 1,41 m înălțime și un apartament de 2,63 m care este cu 50 de cm mai scurt decât Cupra Formentor, care împarte platforma și motorul, mă refer la VZ5. Rezervorul 55 de litri, masa la gol e absolut imensă, este 1650 de kg și na, se bate cu M2-ul ăsta nou la greutate, că amândoi sunt niște porci mici, compacți și grăsuți, dar aia este, n-ai ce să le faci. Așa sunt mașinile ziua de azi, zi mersi că nu sunt electrice și au 2 tone jumate pe clasă mică. Cam așa sunt dimensiunile. Și mai e un detaliu interesant, că A3 este o mașină destul de aerodinamică, dar tot ce înseamnă praguri, lățire, bară față, splitter, eleron, toate adaugă agresivitate, forță de apăsare, dar vă spun eu ce adaugă cel mai mult, adaugă rezistență la înaintare, ceea ce o face să fie ceva mai gurmandă și să-i reducă coeficientul aerodinamic 0,32, adică exact cât un Range Rover Evoque nou. Chestia asta micuță de aici. Hai să arătăm și rezervorul. Nu avem AdBlue, că nu avem versiunea diesel. Vă dați seama, un RS3 diesel ce-ar rupe. Un 3.0 TDI, dar nu încape. Da. Aia e 10% concentrație de etanol, mă sună telefonul și ia uitați, acolo să nu poți să bagi motorină în ea. Deși sunt sigur că mulți români s-ar încomenta să bage motorină în RS3, că ce, TDI Power Baby. Bun, hai să vorbim un pic despre spate. Avem eleronul, da, de RS3, cumva așa îl recunoști, dar poate că vor mai fi și alții care și-or mai pune eleroane. Aici în spate tot ce arată a fagure este fals, adică nu e nicio priză de aer, nicio nimic. Difuzorul este și el fals și evident avem evacuările ovale, fiind un model RS, însă se vede că evacuările reale sunt acolo și sunt duble, astea sunt doar de show și, ia, au, metalic, deci da, e ok. Antenuța e una micuță, aici în spate și cam așa arată spatele, e simplu, curat. Bine, dacă mașina e o culoare țipătoare, gen albastru, roșu sau verde,
Vă dați seama, difuzor negru, țevi negre, restul mașinii fiind în culoarea caroseriei și prizele sunt negre. Așa arată mult mai curat pe negru designul. Și este camera de marșarier, care nu s-a murdărit încă. Bine, mașina e proaspăt spălată. Și avem inscripțiile RS și 3. RS3 se scrie RS spațiu 3, nu se scrie RS3 împreună. Asta pentru cine vrea să scrie cu și despre mașini. Acum, portbagajul de 2 ori. Opa, nu se deschide tot. Interesant, pentru că data trecută l-am deschis din mâner și se deschide tot. Na, interesant, fiecare cu treaba lui. Portbagajul, bă, e mic, n-am ce să zic. Deci dacă ți-ai ales Sportback-ul e 281 de litri, adică undeva la nivel de sub Ford Fiesta. Dacă ți-ai sedanul, e tot cam degeaba, 321 de litri. De ce? Este simplu, pentru că, ia uitați, apropo, mișto chestia asta, să pui cârligul aici, fix pentru asta e făcută, și avem bateria în spate. Bateria, kitul de pană care e sub chestia asta și mici spații de depozitare. De asta portbagajul este atât de mic. Atunci când am testat eu, testat e mult, prezentat S3-ul în showroom, am observat că mocheta e cam ieftinache aici pe spate la Audi A3, RS3 și așa mai departe. Măcar avem un spațiu de depozitare, măcar avem o priză de 12V în spate și o lățime minimă de 93 de centimetri de aici până aici, cu adâncime de 96, e ok, doar că nu e adânc, nu e înalt de fapt. Pentru că are baterie acolo. Vrei drift mode și manevrabilitate și motor mare transversal, te descurci. N-ai ce să-i faci. În schimb, poți să rabatezi bancheta. Foarte simplu. Da. O ridici de aici, se ridică foarte ușor. Centura nu este prinsă. Și poți să rabatezi bancheta 40, 20, 40. Măcar atât. Da, și de fapt nici nu știu, cred că ai ski hatch. Nu, e banchetă rabatabilă 40, 20, 40. Da. Nu avem aici protecție și aparent nu e nici vopsită partea asta a portbagajului. Interesant. Da, și o să vedem, se vedea dacă nu era apă pe lunetă, se vedea totuși sistemul de sonorizare Bang & Olufsen. Bun, hai mâner, se închide și se închide foarte ușor, adică nu trebuie să o bruschezi. Ia. M-a făcut de râs. M-a făcut de râs. Gata. O mică surpriză a fost că avem un amortizor la capotă, mă așteptam să avem bețe. Plus antifonare la capotă, dar bine, la asta te așteptai să fie. Și iată-l, ultimul motor cu 5 cilindri de pe piață, dacă nu mă înșel, care e plus pe RS3, RSQ3, TTRS, dar la nu se mai face, și Cupra Formentor VZ5 limitat la 7000 de unități. În 2015 Audi a trecut de la blocul de fontă de pe motorul ăsta la blocul de aluminiu pe care îl avem astăzi și blocul este inspirat de cel de pe V10-le de Gallardo, ăla de 5.0 aspirat din motorul de Lamborghini și nu din V10-le de 5.0 biturbo care e pe RS6C6, pentru că ăla este derivat din aspiratul de 5.2, care ăla a fost într-adevăr motor Audi și chiar dacă am mai explicat eu, ăla s-a pus și pe Lamborghini. Deci ăla e motor de Audi pe Lamborghini, însă Lamborghini nu-și permite să spună că are motor de Audi, așa că există două 5.2-uri identice, da? Nicio diferență între ele, doar că unul e numit Lamborghini 5.2 și unul e numit Audi 5.2, dar ambele sunt Audi 5.2, iar ăla de Lambo, de 5.0, a fost într-adevăr motor de Lambo și n-avea injecție directă, spre deosebire de ăsta care are același, sau mă rog, blocul e de inspirație pentru că au același alezat și aceeași cursă. Dar faptul că ăsta are injecție directă înseamnă doar că a evoluat tehnologia și o injecție directă destul de performantă, undeva la 250 de bari. Asta îi dă în principal puterea imensă de 400 de cai putere. Însă, așa cum am explicat și la Cupra Formentor VZ5, vă invit să vedeți și acel clip că e o mașină absolut fabuloasă. Ordinea aprinderii la acești cilindri este de 1, 2, 4, 5, 3, da? Și o ordine de aprindere de 144 de grade. Ei bine, ordinea asta de aprindere și evacuarea specială, bine, mașina asta are și evacuarea Exhaust System Plus, îi dau sunetul ăsta unic și special de 5 cilindri, care seamănă a Mini V10 și o să vedem și o să vă arăt cum vă puteți da seama dacă o mașină are sunet în boxe sau nu. Ei bine, care sunt avantajele unui astfel de motor? Păi,
Uite, de exemplu, BMW pe seria 1, seria 2 Grand Coupe, X1, seria 2 Active Tourer și așa mai departe, tot ce înseamnă transversal, ei nu mai pot să mai pună motoare de 6 cilindri, că n-au loc. De-aia 1.3.5-ul nou e în 4 pistoane. Ei bine, un motor din ăsta încape la limită, da, în compartimentul motor al lui A3. Da? Puterea este livrată foarte smooth, foarte bun, foarte bine, da? Și în plan vertical motorul e destul de echilibrat. Dar nu e echilibrat pe plan orizontal, motiv pentru care are nevoie de un arbore de echilibrare. Oricum, mai multe detalii găsiți în clipul meu cu Cupra Formentor VZ5. Însă, față de VZ5, Audi fiind Audi și Cupra fiind un Seat, nu i-au dat aceeași putere la Cupra, vă dați seama. 390 de cai acolo, 400 aici, între 5600 și 7000 de rotații pe minut și cuplu cu 20 de Nm mai mare decât ce găsim pe VZ5 500, între 2250 și 5600. Încă nu avem plajă goală între cuplu maxim și putere maximă, în sensul că motorul ăsta ar trebui să tragă ca nebunul. Și într-adevăr chiar trage ca nebunul. O diferență între aceste două modele este cutia de viteze, care în principiu e aceeași, DQ500, o cutie pentru motoare transversale, 7 trepte, 2 ambreiaje umede și care rezistă până la 600 Nm cuplu. Ei bine, aici avem 500, da? Cu 20 mai mult decât Cupra Formentor VZ5. Însă, la Formentor, raportul final e mai lung, ceea ce înseamnă că A7 e mai lungă, ceea ce înseamnă că asta are o cutie mai scurtă și accelerează mai tare și prinde și o viteză maximă ceva mai mare. Ok, Formentorul e limitat la 250 de km pe oră și asta e limitată la 250 de km pe oră. Mai plătești 1000 și un pic de euro în plus, e la 280 de km pe oră. Și dacă ți iei pachetul Driver's Package cu suspensia adaptivă, primești și o viteză maximă limitată electronic la 290 de km pe oră. Și sunt sigur că s-ar apropia de 300 dacă ar fi nelimitată, dar na. Oricum este o mașină super mega rapidă și asta are Driver's Package, asta se duce în 290. Deci vă dați seama, un Golf cu care să mergi cu 300. Așa cum v-am promis, vorbim și cu proprietarul, cu Cosmin, și îi mulțumim că ne-a adus mașina tocmai de la Brașov. Bine ai venit la... Bine te-am găsit. Nu avem voie să spunem, nu că nu avem voie, nu vreau să spunem unde filmez, că o să vină toată lumea. Și așa, în zona asta se plimbă mulți jurnaliști auto, nu vreau să mai vină și alți oameni. Dar chiar îmi place, chiar e foarte drăguț aici. De unde ești tu? Locuiesc în Brașov, dar sunt născut într-un sătuc din județul Fălticeni, județul Suceava, și sunt crescut în Italia. Părinții mei, când noi suntem 4 frați, când eram mici, la vârsta de 11-12 ani, au emigrat în Italia. Și sunt crescut acolo și de acolo m-am mutat în România. Te-ai mutat înapoi în România. Câți ani ai? Că nu te-am întrebat. 26. Chiar mulți înainte. Mulțumesc. Mulți înainte. Bun. Ți-ai luat RS3, toată lumea vrea să știe cu ce te ocupi. Mă ocup cu affiliate marketing, Da. Dar o să spun puțin asta, că după aia multă lume mă întreabă ce fel de affiliate marketing și nu prea să înțelege. Eu nu știu ce e affiliate marketing, așa că te rog să-mi explici și mie. Affiliate marketing cu produse fizice, deci efectiv noi lucrăm cu foarte puțini companii, 2-3, deci efectiv se numără pe mână, Da. și efectiv noi promovăm produse fizice. Deci cumva facem un fel de e-commerce, ok, dar fără să avem toată partea de logistică, call center, customer care și toată partea aia care de obicei împiedică chiar începătorii sau cine vrea să scaleze acest tip de afaceri e-commerce online, îi împiedică în a atinge rezultate satisfăcătoare, că nu vreau să vorbesc acum de succes, pentru că succesul e pentru fiecare diferit, Da. dar rezultate satisfăcătoare, adică să-ți permite să poți să trăiești din chestia asta. Și atunci affiliate marketing pe care noi îl facem, mai ales faptul că tu știi că, de exemplu, în România, oamenii când cumpără online, în proporție de 90-80%, preferă să plătească la livrare, corect? Da. Și atunci noi folosim metoda de plată la livrare efectiv pentru că rata noastră de conversii crește extrem de mare și atunci e foarte profitabil ca și business. Și cum ți-a venit ideea asta? Aici trebuie să fiu recunoscător cumva italienilor, pentru că crescând acolo și crescând într-un mediu de italieni, am fost introdus, să zicem, fără să-mi dau seama, pentru că eu am început ca și antreprenor acum, deci aproape 6 ani, când aveam 20 de ani, în multilevel, știi? Deci, clasic, mă duceam și băteam la ușile oamenilor, cum ar veni, știi? Da? Foarte tare. Și printr-un prieten, noi am încercat să facem odată o campanie pe Facebook, să promovăm evenimentele pe care le aveam și produsele pe care le aveam atunci.
Și mi-a plăcut foarte mult partea de Facebook Ads, care era atunci m-a pasionat foarte tare, fiind și pasionat de calculatoare, gaming și așa mai departe. Și am zis, bă, hai să încerc să înțeleg cum aș putea să folosesc Facebook Ads mai profitabil decât cu multilevel, cum făceam atunci. Și am analizat foarte multe business la momentul respectiv cu prietenul meu și am văzut că era e-commerce, era affiliate marketing, era dropshipping în perioada aia care exploda foarte tare. Era și partea de Amazon FBA, nu știu dacă știi, adică bă, să vinzi produse pe Amazon și așa mai departe. Am prieteni care fac asta. Nu prea m-a prins, pentru că era poarta, să zicem așa, ca să intri, era destul de greu. Și atunci am preferat affiliate marketing, pentru că un singur lucru trebuia să fac. Un marketing bun. Și îți place ceea ce faci? La nebunii. L-aș face și gratis. Și gratis, am înțeles. Uite, pe mașina ta scrie 973, da, 97% mindset și 3% tehnic. Ce înseamnă Ăsta e un principiu de viață pe care eu mă bazez foarte tare și e un principiu nu doar de viață, dar și de business, îl aplic oriunde și oricând, pentru că și ăsta, logo ăsta e efectiv programul educațional pe care am decis să-l creez la noi în companie, pentru că am observat o chestie. Toți angajații noștri și partenerii noștri și media buyerii noștri am observat un lucru. De fiecare dată când ne învățam toată tehnica de care aveau nevoie, deci învățam cum să facă campanii pe Facebook, pe Google, pe TikTok, cum să fac un landing page, învățam efectiv totul, dar nu reușeau să producă rezultate. Și am observat că și succesul meu personal nu a venit dintr-o chestie tehnică, adică nu am învățat extrem de bine un lucru tehnic și chestia aia, nu. Atitudinea pe care eu am avut-o în fața campaniilor, în fața calculatorilor, atitudinea pe care am avut-o atunci când am avut dificultăți în business sau când am avut momente bune, mi-a adus, să zicem, succesul. Pentru că e un succes personal care e diferit pentru oricare. Dar mi-a adus rezultate, ca să zic. Da. Și atunci, fraza asta eu am auzit-o de la un tip când făceam multilevel marketing. A fost prima dată când am reușit să organizez o sală. Scuze. Sănătate. Mersi. Am reușit să organizez o sală de meeting cu peste 1000 de oameni. Și omul ăla a zis atunci 97% mindset, 3% tehnică. Atât de tare mi-a rămas și m-a impresionat, încât mi-am făcut-o cu un fel principiu și legii de viață. Și pe asta ne bazăm. Adică 97% e atitudinea pe care tu ai în fața oricărui eveniment din viața ta, din business-ul tău. Deci cum tu te comporți și atitudinea pe care o ai face diferența în rezultatele pe care după le obții. Eu am observat asta la vlogurile cu mașina. Am observat că dacă sunt eu, așa cum sunt eu și nu mă prefac și nu vreau să fiu altcineva, mi-a ieșit mai bine. Mi-ai explicat tu că sau e important pentru tine să investești în imaginea ta personală, da? Uite, eu care fac vlogging și așa mai departe, investesc și eu în imaginea mea până la urmă, știi? Nu-mi permit să fac anumite tâmpenii, dar de ce e important pentru tine, da, să ai o imagine personală când tu ai un alt fel de business? Eu am observat o chestie. Motivul principal pentru care eu am venit în România și m-am mutat din Italia și de-aia trăiesc la Brașov, pentru că am pus degetul pe harta României și am zis care e locul care se potrivește cel mai bine și Brașov a fost, datorită regimului fiscal pe care îl avem în România, pentru că Italia nu permitea să pot să fiu profitabil cu business-ul pe care l-am. Și atunci o dificultate mare pe care eu o am în România e partea de resurse umane. Exemplu, de fiecare dată când eu postez, să zicem, pe job sau oriunde că am nevoie de un media buyer sau că angajăm un media buyer, efectiv, termenul ăsta nu este cunoscut în România. Media buyer e efectiv, ca să spun așa, e persoana care se ocupă de partea de campanii la noi în companie. Și atunci am zis, ok, e foarte greu pe partea asta, am zis, hai să iau acest 973, logo și brandul pe care l-am creat și să creez partea educațională a companiei. Și de-aia am și creat canalul de YouTube în care noi am creat o serie de 10 mini-cursuri efectiv în care explicăm toată experiența noastră, cum facem noi affiliate marketing și cum cineva ar putea să înceapă. Și am specificat peste tot, trebuie să te uiți la video astea ca să înțelegi dacă se potrivește pentru tine. Că dacă nu se potrivește pentru tine și faci lucrurile doar pentru bani, e foarte greu să atingi niște rezultate și propriul tău succes. Și atunci investesc în propria imagine și muncesc foarte mult la partea asta, pentru că eu consider că pot să vin cu o valoare pe piață, adică pot să aduc o valoare oamenilor și în același timp am de câștigat mai mult. Deci nu sunt ipocrit să zic că vin aici și vă dau așa mai. Nu, este foarte mult de câștigat pentru mine, pentru că pe partea de affiliate marketing în România există o gaură imensă care este neacoperită și atunci am zis, ok, am suficientă experiență, am suficiente rezultate ca să pot să vin într-un mod etic, să învăț pe cineva și de la persoanele care învăț să pot să am
return on investment. Da, deci tu practic prin cursurile astea gratuite pe YouTube, Da. ai spus că sunt gratuite, lumea se uită, vede dacă îi se potrivește, Da. vine la tine, tu ai nevoie de oameni, că tu lucrezi cu oameni și tu îi Scopul final acestor video și așa mai departe e pentru că noi, la un moment dat, lucrăm foarte mult să scoatem o tehnologie prin care vom oferi posibilitatea oamenilor în România să facă affiliate marketing așa cum îl facem noi. Am înțeles. Acum n-aș putea, pentru că să zicem, dacă mâine vin 1000 de oameni cu tot dragul, n-aș putea să angajez 1000 de oameni. Dar ca să pot să fac chestia asta la scară mai mare, la nivel mai mare, trebuie să creez un sistem. Da. Și noi lucrăm foarte mult la sistemul ăsta, de aia și investim în propria imagine, pentru că vrem să creăm, să vedem dacă există interes pe piață și vom lansa proiectul în care, dacă tu te-ai uitat la cursurile noastre pe YouTube și ai înțeles că se potrivește pentru tine, după aia, va exista o parte în care oamenii vor putea și achiziționa informații mult mai strict, efectiv pe a produce bani și vor putea avea posibilitatea să lucreze și să facă affiliate-ul pe care noi îl facem. Deci există o platformă la care se lucrează foarte mult acum. Am înțeles, deci lucrați la o platformă. Și cum te găsește lumea dacă... Deci Cosmin Botoșanu, Da? am avut norocul ca Instagramul să-mi ofere acest username, deci Cosmin Botoșanu, oriunde ai pune Cosmin Botoșanu, pe Google, pe YouTube, pe Instagram, pe Facebook, mă găsesc. O să punem și noi pe ecran. Super, mulțumesc foarte mult. Și ceea ce mine mă interesează acum, dacă dau un follow pe Instagram, acolo răspund la mesaje și așa mai departe, dar eu vreau să ofer valoarea de pe YouTube. Deci YouTube-ul e unde vreau ca lumea să se ducă, cine este interesat de acest argument, să vizioneze materialul, pentru că am cheltuit o grămadă de bani și vreau să menționez chestia asta și am zis ok, facem investiția asta, dar știu că ceea ce am pus acolo este de valoare și poate să ajute nu neapărat cine vrea să facă afaceri, pentru că noi vorbim despre Facebook Ads, vorbim despre Google Ads, despre TikTok Ads, despre cum să faci un landing page care să convertească, că lumea încă e confuză, că un landing page care convertește are nevoie de o anumită structură și probabil poate să ajute agenții de marketing, oameni care, de exemplu, vor să intre să-și promoveze propria afacere, dar nu înțeleg de ce Facebook sau Google nu le produce anumite rezultate și așa mai departe. Și atunci o las acolo ca value pentru toată lumea și cine e interesat pe partea de affiliate marketing, ne vedem de treaba noastră. Am înțeles. Bun, și ți-ai luat RS3. Vreau să-mi spui, 1, de ce ți-ai luat RS3 și 2, 3 lucruri care îți plac la mașină și un lucru care nu-ți place la mașină. Deci am totul pe țeavă, pentru că întrebarea e super potrivită. Mașina asta are o istorie. O să vreau la un moment dat să merg la mine acasă, la părinții mei, în Suceava, și o să scot primul meu calculator făcut acum 7-8 ani. Primul meu calculator construit de mine din primii mei bănuți câștigați și wallpaper-ul la monitor, cred că încă mai rulează Windows-ul ăla, este un RS3 ca ăsta, doar că e roșu. Deci a fost visul meu de când eram copil și mi-a plăcut mult Audi și am zis, bă, ce tare arată RS3 ăsta. L-am pus acolo, pentru că mi-a plăcut foarte mult. Astăzi îl conduc și pentru mine este incredibil, pentru că a fost o decizie mai grea la început. Noi vreau să luăm un S6, după am trecut la RSQ3 și am văzut o publicitate pe site-ul unde vreau să facem pe configurator și m-a impresionat foarte tare. M-a impresionat foarte tare în primul rând pentru că e restyling nou. Da. Și are kit-ul ăsta dynamic care mă sparge efectiv. Am înțeles. Da. Și 3 lucruri care îmi plac. Da. Deci îmi place suspensii adaptive. Da. Ok. Îmi place că pot să o conduc daily, adică care e o mașină total normală și se transformă sport, efectiv cu o apăsare de un buton. Da. Un al treilea lucru îmi place că îmi plac scaunele. Deci îmi place că pot să o conduc. Am mers cu ea vreo 5 ore, am condus și nu am avut probleme să mă simt obosit sau să mă doară spatele și așa mai departe. Da. Și un lucru care nu îmi place, deci nu îmi place deloc, e partea că mi se activează automat asistența la Menținere de bandă. menținere de bandă. Da, mulți producători. Urcios. Deci nu, și faptul, știi care chestie? Da, e gândită ca un sistem de protecție și un sistem să te ajute. Da. Problema că citești e cam ciudat. Adică de multe ori nu există nimic pe asfalt, e gol asfaltul și îmi trage de volan și chestia asta mă supără. Că în rest nu mă deranjează, că dacă tu semnalizezi când vrei să schimbi banda și asta, nu. Da. Știi? N-ai nicio problemă, dar chestia asta nu-mi place și radarul îi poziționat foarte rău. Da? Pe față. Eu am Audi Q5 și Audi A5 și amândouă două radare dreapta fața, da. știi? E dreapta și stânga și efectiv e
perfecte, nu face nicio greșeală când urmărești mașina din față. Asta... Da. Alea au și 2 și asta are și 1. Asta pentru că e o mașină care preia Dar sistemele eu de la A3, știi? nu-mi place chestia asta, dar nu am pretenții. Că până Da. la urmă, uite, de exemplu, Q5 mi se încălzește instant iarna. Da. Asta trebuie să mă duc bine îmbrăcat, că durează până se încălzește, știi? Am înțeles. Da. Dar e o mașină sportivă, eu apreciez sportivitatea la mașină, că asta de-aia am și luat-o și de-aia Da, și am alte 3 mașini, că comfort pot să merg. Toate Audi. Am schimbat acum, ultima care a venit, am schimbat marca, dar aia e total altă mașină. Te referi la Nissan Patrol, avem Da, voie să spunem? da, putem să spunem, da. Da. Încă nu l-am postat, încă trebuie să ajung. Deci... Da, poate Probabil să... când o să iasă video, o să fie deja la mine. Posibil, că iese marți. Deci Da. astăzi este miercuri, poate să iasă... În weekend ar trebui să ajung, din câte am înțeles. Am înțeles. Bun, mersi. Eu trebuie să continui Mulțumesc foarte cât mult. mai e Mulțumesc soare foarte mult. și te aștept cu Patrolul, poate facem ceva cu el. Facem. Bun, și cam așa arată RS3 la interior. Da, cu totul oprit. Mă rog, tableta e pornită, dar cam așa arată. Hai să vedem mașina în detaliu. Și începem cu materialele. Hai să vedem. Moale, evident aici nu o să dăm. Da, că e na. Tare. Cotieră moale. Deci cam așa sunt materialele. Audi a mai făcut ceva rabat la calitate în ultima perioadă. Avem multe materiale tari în interior. Mai avem și niște piano black. Mai avem și niște plastic care imită fibra de carbon. Piano black și pe aici. Asamblarea e bună. Se vede că e Audi. Iar ca design totul e mega angular așa. Nu prea găsești suprafețe curbate sau ceva. Totul e angular, unghi, drept, ascuțit, cum vreți voi să-l numiți. Este un design, nu știu, ziceți voi în comentarii, eu nu-mi dau cu părerea. Continuăm cu volanul care e subțire, el piele perforată, teșit, scrie RS pe el, are padele care sunt din plastic, decupaje are, dar nu foarte mari, posibil să obosești sau poți stai pe padele, depinde cum vrei tu. Ce interesant este că poți să nu ai volanul ăsta teșit, să ai unul rotund, iar atunci dacă ți iei tempomatul adaptiv cu menținere de bandă, nu mai trebuie să miști de volan, pur și simplu trebuie să îl atingi, pentru că este capacitiv. Ăsta nu este capacitiv. În rest, este reglabil pe înălțime și pe adâncime, evident manual. Bun, spații de depozitare. Buzunarele nu sunt foarte încăpătoare, mai avem aici un spațiu. Aici avem spațiu cu wireless charging, 2 suporturi de pahare, care sunt așa, se vede frumos. Da? Interesant este că dacă uiți că ai chestiile astea sau nu știi, posibil să-ți pierzi băutura. Un spațiu mic aici pentru cheie, să vedem dacă o găsim să-l punem. Să o punem aici, încape cheia. O cotieră și ea nu foarte mare, cotieră care se lungește și se și ridică și are și mai multe trepte. Hop. Și un torpedou capitonat, amortizat, iluminat. Dacă era și refrigerat, era perfect. Da, nu avem de a face cu una 4 sau una 5 sau una 6 sau una 7. Este totuși un A3 la bază. Cam astea sunt spațiile de depozitare. Nu exagerat de mari, dar măcar sunt. Bun, hai să vedem ergonomie. Oglinzi, geamuri, child lock stânga, dreapta, nimic greșit, încuiere, descuiere, comenzi pentru lumini, pilotul automat e aici, avem semnalizări, sistemul de lane keep assist aici, aici ștergătoarele, padelele, în general ok, tableta e cam unde trebuie, putea fi mai sus, să fie linia vizuală, e ok și aici, climatizarea, da, ia să o și pornim cu butoane fizice, nu avem ecranul ăla mai mic decât ecranul principal, cum găsim la audiurile mai mari, îmi place așa, și la A3 găsește așa, și la Q3 găsește așa, și la Q4 găsește așa, da, alte comenzi fizice, 2 USB-C-uri în față. Doamne, eu cred că am înnebunit. Eu am crezut că mașina are USB-uri. Așa. Wireless charging aici. Deci, butonul are contur roșu pentru că este modelul RS3. Dacă vrei să selectezi volumul, faci așa. Uite așa. Mut, oprire media și melodia stânga-dreapta. Schimbătorul de viteze care este micuț, ca la modele noi Volkswagen, sau mă rog, din grupul Volkswagen, din grupul VAG. Însă ia fiți atenți aici, arată ca o lama
care scoate limba la tine, deci ochii, nasul, gura, care scoate limba la tine, face aaaa! Ei, și un ochi este sângerând. Odată ce vedeți chestia asta, nu poți să nu mai vezi, știi? Once you see it, you can't unsee it. Avem frână de parcare electrică, dacă nu mă înșel avem și autohold prin apăsare de frână, brichetă și cam atâta pe partea de ergonomie. Avem mâner la șofer, ceea ce e interesant, că avem la toate cele 4 ușile. Apoi, lumină la parasolaj, dacă dai încoace, nu mai ai nevoie, că nu te mai vezi și se stinge lumina. Și totodată avem aici lumina interioară care este cu senzor de proximitate, nu trebuie să o atingi. Cu toate astea poți să le aprinzi și de aici, dacă vrei, din buton. Deci cam așa, oglinda electrocromă, ergonomie bună, bunicică, mai bună decât ce oferă Volkswagen pe Golf în clasa asta, să zicem. E ok, nu ai foarte multe chestii cu care trebuie să te obișnuiești, poți să te urci în ea să mergi cu ea fără nicio problemă. Pedalierul este din aluminiu și nu poți să deschizi capota dacă ușa este închisă. Deci dacă te duci la un serviciu și o pui pe rampă și așa mai departe, deschizi capota înainte. Apropo, uitați-vă la chestia asta. Chiar așa trebuia să fie luftul aici la torpedou? Ziceți voi. Totodată, tot la ergonomie, putem să vorbim și despre gurile de ventilație care sunt posturate sus. Două sus, două acolo. Dai aici ca să închizi, dai aici ca să deschizi. Aici un însemn care îți spune ce face fiecare. Și chiar dacă proprietarul Cosmin a spus că ea se încălzește greu, se și răcește greu. Oricât de mult a stat mașina asta nepornită aici, când ai pornit-o încă mai băga căldură. Și mai avem și un buton acolo pentru portbagaj dacă vrei. Există opțiune și de trapă, nu avem aici, însă ce e interesant la trapa de la A3, de la unele Volkswagen-uri, este că poți să deschizi trapa și să închizi copertinuța aia care e manuală. Ceea ce înseamnă că vine aerul, dar nu te deranjează soarele. Vedeți ornamentele astea argintii? E bine, poți să le iei roșii, poți să le iei verzi, la fel cum poți să iei niște scaune din piele cu accente și cusături roșii sau verzi, gen pernuțe verzi. Dar mașina asta este full black, black on black on black on black, cu scaunele normale, da, cu piele și alcantara și cu testul de minge de tenis, să vedem, bam! Deci ricoșează ceva, nu sunt cele mai moi, dar jur că sunt foarte confortabile. Poți să stai în ele mai mult timp și nu neapărat obosești. Așa că bravo Audi din punctul ăsta de vedere. Singura chestie e că au niște plastic ceva mai ieftin aici. Poți să le iei electrice, uneori poți să le iei și cu memorie, da, și suportul lombar este și el reglabil electric. Adică ai mai multe opțiuni pe care le poți să iei pe scaunele de la Audi. Nu există scaune full manuale sau scaune, mă rog, există, da? Și opțiunea de scaunele full piele electrice, whatever, știi? Avem încălzire. Aici nu o să găsești ventilație, nici măcar nu e buton pentru așa ceva. Așa că vă descurcați cu ăsta. Da, șezutul e reglabil manual. Așa. Și îmi place că pot sta și persoane scunde pe scaunele astea. Deci din punctul ăsta de vedere toate bune. Tetierele sunt integrate, scrie RS pe ele. Și îmi place că au și susținere, chiar au, dar sunt și confortabile. Unele dintre cele mai bune scaune pe care le-am testat anul ăsta, sincer. Și, da, surpriza anului. Poți să-ți iei două tablouri de bord. Audi Virtual Cockpit și Audi Virtual Cockpit Plus. Cum zic englezii, o dată american și o dată englezesc. Glumesc, n-are legătură cu limba, doar că îți oferă mai multe informații, cum ar fi timpul pe circuit, accelerația 0-100, frânarea. Asta îți oferă plusul în plus. Deci poți să modifici așa prin meniuri, să treci așa un pic prin ele. Se vede. Sau poți să-i dai așa, da? Și să ai mai multe informații, inclusiv navigația care arată foarte bine. Sau dacă o treci în RS Mode, sunt două RS Mode-uri, individual și performance. Ia uite, ta-na-na-na. Deci între cele două moduri nu există mare diferență, da? Însă poți să-i dai view așa și să mai ai încă un mod secret. Deci tot felul de moduri din astea tembele. Bine, tembele e mult spus, dar prea complicat așa tot. Nici nu știi pe care să-l alegi. Pornim mașina. S-a auzit un pic de pocuri. Ce vreau să vă arăt este faptul că o să o durez un pic. Ai soft limiter la 4000.
Și dacă vreți să știți cum puteți afla din clipurile de pe YouTube dacă mașina are sunet în boxe sau nu, dați viteza pe 2x și dacă se aude un sunet digitalizat în 2x, ăla e. Așa vă dați seama. Ăsta e tabloul de bord. Răspunde bine, e ok, multe informații, ușor, relativ ușor de umblat în el, cam tot ce vrei. Era să uităm de head-up display. Uite head-up display-ul cu toate informațiile pe care ți le oferă. Uite și Honda Civic acolo, cu aia am venit eu. Și dacă o scoți de pe RS mode, sau pardon, dacă o treci pe RS performance mode, atunci rămâi doar cu temperatura și cu viteza. Nu ai nevoie de mai multe informații. După ce o scoți de pe RS mode, se observă că se mișcă un pic, adică toate informațiile erau mai pe stânga, acum sunt mai pe dreapta. Viteză, limită de viteză, tempomat și alte chestii. Un head-up display simpluț. Bun, iată și sistemul de infotainment. Bun, widgeturi, apoi câteva setări, cum ar fi head-up display sau garage door opener sau audio. Na, te duci direct în sound dacă nu mă înșel, da, te duci direct în setările de sound. Ai câteva scurtături aici, câteva scurtături aici, simplu ca bună ziua. Apoi, dai odată swipe și te duci în radio, media, telefon, navigation inutilă, Apple CarPlay, da, care se vede foarte bine, rezoluția este foarte bună, super tare. Dacă la Audi A6, A7 și tot ce înseamnă de la A6 în sus, ai și feedback haptic pe ecran, aici nu ai doar feedback acustic. N-am mai pus și motorașul haptic la o mașină din acești bani. Dacă te duci la car, observi în primul rând că ăsta este un Audi A6 cu siglă de RS pe el, da, pe tema de RS. Și aici, la car, este un A6, deci este un A6C8, este un A6C7. Funny. Te duci la Drive Select cu modurile de rulare, dar ai și butonul jos, deci nu-ți trebuie. RS Monitor dacă vrei să vezi temperaturile. Da, și îmi place că e și overheated și hot, bună asta. Așa. Efficiency Assist, whatever, aer condiționat, Lights and Vision, Exterior Lighting, Background Lighting. Stai un pic, luminile ambientale. Dacă Audi nu știe doar de surfaces și contours, whatever. Luăm și lumini ambientale. Țăcănitul ăla e un pic enervant și când mă refer la țăcănitul ăla nu mă refer la Luci Popa, mă refer la asta din mașină. Sistemele de asistență, toate sistemele de asistență pe care le poți dezactiva. Service, da? Ia să vedem unde e ăla cu Audi Connect Key. Da, să-ți conectezi o cheie, Car Information, Wiper Change Position, turudum. Mișto. Ok. Tot felul de astfel de informații. Oricum e destul de complex. Dacă stai să te joci pe el și ești proprietarul mașinii, poți să faci setările cam cum vrei tu. Așa, la prima vedere, nu are nimic deosebit. Te duci la Settings, General Display and Brightness, la Head-Up Display, MMI, Virtual Cockpit, whatever. Mentenanță, da. Users, Connected Settings, telefon, Announcement and Sounds. Asta mi se pare cea mai tare. Volume of Acoustic Feedback. Dacă nu avem haptic feedback, dar uite, ai heartbeat-ul Audi când intri în mașină. Și n-am suportat niciodată tic ăsta de la Audi. Nu puteau să facă și altceva. Chinezii vin cu niște melodii foarte mișto și vine Audi cu tic. Așa, help, users, messages, news, legal, calendar, vreme, whatever. Oricum ai telefonul și oricum ți-ar distrage atenția chestia asta. Deci nu prea sunt utile chestiile astea în mașină. Ok, settings, display and brightness unde e aici, da? Mergem la MMI. Vezi? Touchscreen feedback, acoustic feedback, atât. Deci e doar acoustic feedback, nu e și feedback haptic. Dar cam asta e sistemul de infotainment, să știm de la alte Audi-uri, nu are feedback haptic, ecranul e la fel, e tot cu touch, Apple CarPlay-ul e foarte bun și pentru 900 de euro ai sistemul de sonorizare Bang & Olufsen pe care l avem și noi pe mașină, care, sincer să vă spun, am ascultat un A3 din ăsta fără și diferența este impresionantă. Deci dați 900 de euro, luați-vă Bang & Olufsen că merită bănuțul, îl merită. Acum hai în spate. Vreau să-mi spuneți mie la ce mașină din parbriz sau de la volan vă mai vedeți bușonul pentru rezervorul de lichid de parbriz. Ce tare! Bun, am ajuns în spate. Ia să vedem. Începem cu spațiul la cap. Dacă și eu mă plâng de spațiul la cap, îți dai seama? Wow! Scaunul e pus în poziția clasică pentru mine, adică
atâta timp cât eu nu ajung la pedale, e bine. Deci nu ajung la pedale și spațiul este, e cam înghesuit așa. Buzunare micuțe, materialele vi le-am arătat, mâner cu cârlig foarte bine. Și vreau să vedem dacă avem opțiunea de airbag-uri laterale. Poți să ai airbag-uri laterale spate. Nu mă refer la cortină, mă refer la airbag-uri laterale spate. Avem airbag central. Asta e bine, avem airbag central pentru pasagerii din față să nu se lovească cap în cap la un accident lateral, dar nu avem opțiunea de airbag pe spate, aici lateral. Nu avem opțiunea asta. Puteam să o avem, dar nu avem. Avem isofixurile astea, care sunt foarte inteligente, mă mir că mai mulți producători nu fac chestia asta. Cotiera molicică cu două suporturi de pahare. Ok. Ok. Ce mai trebuie să mai arătăm? Plăsuță. Avem climatizarea pe 3 zone. De aici selectezi temperatura. Nu poți să selectezi temperatura exactă, dar e doar cald și rece. Două USB-C-uri și tunelul ăsta, care e înalt, dar e subțirel. Adică cred că poți să pui pe cineva acolo. Însă, ce e cel mai important e cum stai. Și pe parte de șezut nu prea am problemă, dar Audi a știut că mașina asta nu e foarte spațioasă și nu i-a pus un șezut foarte lung. Imaginați-vă că dacă eu am picioare scurte și șezutul mi se pare scurt. Dacă se așează cineva înalt, măcar poți să-ți bagi picioarele sub scaunul față. Însă spătarul este profilat, asta e un lucru bun, însă stai destul de drept în mașinuța asta. Deci poți să faci un concediu în spate dacă vrei, nu e rău, dar trebuie să fii mai micuț așa și mai nepretențios. Îți conectezi telefonul la USB-C, ți-l încarci și te joci Real Racing 3 tot drumul. Ce dor mie de jocul ăla. Nu mai am timp de un an de zile să-l joc. Aia e. Da. Deci cam așa este cu Audi A3 RS3 în spate. Sedan. Bun, începem proba de condus. Cum se poate cel mai bine? Park assist currently unavailable. Ok. Deci trebuie să o trec în Drive Select, să o trec în Efficiency, că nu merge pe modurile RS. Ok. Park Assist. Caută loc de parcare. Eu vreau să o parchez cu spatele așa, da? Look safe to move. Ia să vedem. Ia. Să vedem dacă e sistem din ăla de parcare pe lângă mașină sau e parcare. Vă dați seama că n-are cu sistem de camere să parchezi pe lângă marcajele drumului. Ia, aici ar trebui să fie. Da. Aha. Please stop the vehicle, reverse gear, whatever, da? Steering this, please. Drive slowly and operate the brakes yourself. Ok. Come on, baby, light my fire. Păi, ești nebun. Please hold brake pedal and select forward gear. Ok, forward gear. Vine mașină. O las să treacă. Reduce speed. Ok. Merg în față. Reverse gear. Și mă parchează lângă Opel. Exact. Lângă Opel m-a parcat. Dar se uită nenea asta cu Opel-ul ciudat la mine, că am cască pe cap, GoPro pe cap. Așa. Parchează singura. Park assist ended. Please take over steering. Gata. Și acum hai să plecăm. Bun. Ia să vedem dacă asta este ca Formentorul VZ. Nu e. Nu e. Ce are, mă? E, o testăm după. Și pe head-up display avem acum alte marcaje de schimbare de treaptă. Evident că avem, că suntem pe manual. Dar hai să nu o lăsăm pe drift mode și să mergem cu ea pe individual, cum am setat-o eu. Individual, adică totul hard, direcția pe soft, pentru că na, așa e bine. Și direct și cutia pe manual. E ciudată mașina. Faptul că ea livrează puterea atât de smooth, te ia prin surprindere, că nu e brutală, dar te trezești că ai viteză imensă și nu știi cum dracu s-a întâmplat chestia asta. Uite și tu, în orice treaptă trage ca nebuna. Adevăr, are o plajă foarte bună și de cuplu și de turație. De la 2000
până la 7000 mănâncă pământul. Ha! Ei! Și indicatorul ăsta, tabloul de bord Audi Virtual Cockpit, cu cele două piste și cu turometru care vine spre tine, care e ciudat, nu te aștept să fie atât de bun. Ia, să-i dăm a 5-a la 3000 de ture și accelerăm. Uite cum se duce. Deci asta nu, mănâncă pământul și i-am dat jumătate de pedală. Ha-ha! Vizibilitatea e meh. În spate e bunicică, oglinzile sunt mici, poziția la volan e bună, scaun bun. Bă, ce mașinuță! Ui! Nu te lasă să-ți dai aia. Ia! Scuze dacă acum te lasă, nici acum nu te lasă când ești pe verde. Da, deci trebuie să știi tu cam unde ar trebui să te duci. Da. Bă, ești nebun, ce mașinuță. Abia aștept să o luăm pe curbe. Dar toate astea sunt curios, de ce nu e la fel de jucăușă precum Cupra Formentorul VZ5, a? Da. Trebuie să o forțezi, să o bruschezi un pic mai mult și după ce prinde ea niște aderență, e ca și când ai avea o mașină cu tracțiune spate cu o singură roată motoare. Trebuie să o bruschezi ca lumea. Ciudat. O să ne mai jucăm cu torcărirul ăsta. Hai să trecem pe individual așa. Eram să vedem mașina. Că uite, uite, opa! E nervoasă. Chiar e nervoasă. Bine, și cu anvelopele astea așa. Transmite cuplu către spate, o simți, știi? Dar acum ea e configurată să fie jucăușă și totuși să pună puterea jos. Bă, și de pus o pune, mă! O pune! Poți să mergi cu mașina asta să parcurgi niște distanțe foarte mari. Suspensia adaptivă. Acum e rigidă, dar simți tot drumul. Adică n-aș considera chestia asta ca fiind un defect, că simți. Și reculul e imediat, e instant. În schimb, cu anvelope de iarnă, mașina și pe suprafață udă, mașina tot dă să subvireze. Dacă treci direcția pe sport și e mai dură, nu o să ai mai mult feedback. Mie îmi place să am control pe direcție și să pot să o mișc mai repede în cazul în care am nevoie, decât să fie mai rigidă și după aceea tu să te chinui cu mașina, știi? Să pară că e o direcție sportivă, știi? Uite, acum a dat un pic să fugă. Și asta e pe totul pe individual, pe RS individual. Niciodată n-am văzut poliție pe aici. Interesant. Ce vreau să o trec acum, să fac acum, să o trec pe confort scurt timp. Și să vedem cum stă pe dâmburi. Uite, dacă treci pe confort, merge pe drive, cutia pe auto. B27 Kia, mașină de presă. Uite câtă lume e la Castel Film aici. Se filmează ceva important. Ia, hop. Destul de comfy. Îmi place că n-au pus jante mai mari de 19. Nici nu are nevoie mașina asta jante mai mari de 19. Uite, și când vrei să accelerezi, stai mișto, că ai cuplu de jos. În schimb, cutia tinde să subvireze, pedala devine reticentă și pe efficiency la fel. Și lane keep assist-ul ăsta e enervantă, să-l dezactivezi tu de aici. Uite. Adio evacuare, adio sunet în boxe. Soarele îmi bate în ochi. Și dacă vrei să accelerezi un pic mai tare, știi, ai reticența aia la pedală, accelerezi un pic, mai retrogradează și face și te accelerează mai tare decât te-ai aștepta. E un pic nenatural. Cumva e mai naturală mașina asta pe RS mode sau pe Dynamic. Dar așa e relativ ok. Mie îmi place că e micuță așa. Nu e foarte lată, nu e foarte înaltă. Mi-au transpirat bucile de la scaunele astea încălzite, care te încălzesc foarte tare. E o găină ciudată mașina asta. Chiar
E o găină destul de ciudată. Dar nu spun că nu e neplăcută, știi? Doar că nu e brutală, așa, nu e neapărat naturală, nu știu exact cum să-i zic. Trebuie să te obișnuiești un pic cu ea, să te înveți un pic cu ea, uite. Depășirile pe confort se fac foarte ușor, da, uite. Ești pe 6, între a 6-a și vrei să accelerezi ușor, ușor, ia. Și retrogradează vreo 2 trepte, fiind cu dublu ambrele, retrogradează una câte una, tâng, tâng. După aia te duce, știi? Nu o face smooth. Dar asta e pe confort, că dacă treci pe modul dynamic, are și evacuarea aia Performance Plus, RS Performance Plus. Da, hai să o trecem pe individual, RS individual. RS Performance e cam același lucru, dacă sunt anumiți parametri pe care nu-i poți selecta, știi? Nu se poate. Deci tu când accelerezi cu ea, nu simți că e atât de rapidă. Chiar deloc. E interesantă. Dacă vrei să mergi cu ea în parametrii ei, adică intri atent în viraj, iei virajul cum trebuie, ieși, accelerezi ușor la ieșire, o dai un pic de fund, fără să o iei așa de gât și să o arunci de colo-colo. Asta e făcută să ai un ritm cu ea. Ciudățel. Ciudățel, ciudățel, ciudățel. Și efectiv, când accelerezi tare, mai ales în modul ăsta, simți așa cum trimite cuplul către puntea spate și zici că rămâi cu 2 roți și roțile față nu mai sunt conectate și face torque steering din spate. Ciudat. E interesată mașina, nu pot să zic nu. Și e capabilă și e mișto și se aude mișto. E unul dintre cele mai tari motorașe de pe piață. Ultimul cu 5 cilindri, nu cred că o să mai fie altul prea curând. Așa că eu zic să ne bucurăm de ea cât putem. Și cumva parcă se auzea mai bine evacuarea la VZ5. Uite Qashqai cu jante de tablă, ești nebun? Îmi place că nu trebuie să te uiți la turometru ca să știi când schimbi. Pentru că ai indicatoarele acolo și ai și pe head-up display. Dar nu se poate, n-ai cum să mergi cu mașina asta pentru că e prea rapidă. Au zis unii că ar fi prea rapidă, dar vrei să știi ceva față de un A45, are mai mult caracter. Adică aș lua-o pe asta în locul unui A45 AMG S și non-S. BMW ce are la banii ăștia? Are M2-ul. Probabil că ăla e mai mișto, dar n-are motorul ăsta. E mai distractivă, mai e și manuală. Făceau un RS3 manual, nu cu lama asta care urlă la tine. Să faci o manuală. Apropo, fiind asta cu dublu ambreiaj, ia fiți atenți aici. Suntem în trapa a 3, dăm a 3-a și un pic de și un pic de kickdown și poți să faci rev match cu dublu ambreiajul și să nu te mai zguduie. Deci e exact ca o manuală. Că asta e dublu ambreiajul, e o manuală robotizată care are funcția asta. Deci să mergem a 2-a, a 3-a, a 4-a, a 5-a, da? Și dacă îi dai, hai mă, dai a 5-a, așa. Dacă îi dai a 4-a, o simți, o simți, dar dacă te duci într-a 5-a, da? Și faci rev match, ia, nu mai simți, haha, ce tare. Oricum, e nebunie mașina. Dar acum trebuie să fiu atent, că am făcut buclaj, vine poliția din direcția opusă și n-am chef să mă cer cu ei, așa că o să rămânem la viteza legală pe drumul ăsta care e 90 de km pe oră. Ia. Are și treptele lungi. Vă dați seama că Formentorul VZ are treptele și mai lungi. Ia. Și intra 7-a. La 109 km pe oră ai 2000 de ture. Deci cam asta este limita. Destul de silențioasă, am testat-o pe decibel metru și mi-a scos, cât mi-a scos, mă?
62,5, cam cât un Hyundai Tucson, cam așa. Destul de silențioasă, pentru că nu are anvelope mari, e bine antifonată și anvelopele astea de iarnă destul de silențioase de la Pirelli. Pe bunii, nu Pirelli. Și direcția, chiar dacă nu ai foarte mult feedback în ea, te surprinde. În sensul că ea e rapidă oricum și face un... Nu că face un fel de... Face torque vectoring pe puntea spate și te împinge și mai mult cu roata exterioară în interiorul virajului. Și practic îți dă efectul că mașina virează în jurul axei sale și mai mult. Îți dă impresia unui sistem de direcție pe 4 roți, pe care mașina asta nu îl are. Dar îți dă impresia cum că l-ar avea. Și că dacă trebuie să o turezi, a vrut până la final. Dar uite, după aia e ciudat că după aia te împinge mașina într-o anumită direcție. Rămâne blocată pe chestia aia. Ciudat rău, ciudat rău. Un pic, a vrut, dar trebuie bruscată și mai tare. Ideea e că mașina trebuie forțată dacă vrei să fugă de spate. Te vezi și după aia hop, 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 se mișcă așa lângă tine. Formentorul era mult mai amuzant din punctul ăsta de vedere. Da, nu era exact ca Golful. Asta e chestia. În Golful 8 am simțit exact același lucru. Bine, mai puțin chestia asta cu mașina care vrea să te mănânce. Practic, dacă vrei să mergi cu ea pe torque rear, trebuie să ai un spațiu super deschis și să-i dai blană și să te ții de ea. Că numai așa pierde aderența. Ea, în modul normal, te scoate un pic din viraj la viteză mare, dar să faci drift mode la viteză mare ar putea fi un pic... Uite, un pic, a vrut, dar puțin. Nu vrea să fugă exact așa cum ar trebui. Mașina cel mai bine se simte tot pe RS mode, oricare din ele, și să mergi cu ea așa. Se aude bine, merge bine, frânează bine. Ia să vedem ceramicele astea pe față. Da, frânează foarte bine. Trebuie încălzite, oricum eu le-am încălzit un pic. Le-am încălzit înainte, ca orice ceramice, că merg cu ea de 20 de minute, tot merg cu ea. Deci pe băieții de la AutoVantage, ID5 în curând la AutoVantage. Haha, le-am stricat filmarea. Uite, tot are sentimentul ăsta că vrea să fugă de sub tine, să te ducă ea așa. Torque steering pe spate, n-am mai întâlnit chestia asta. Opa! Da, e un sentiment ciudat. Formentorul se simțea mult mai natural. Și acum, după ce am mers cu ea o grămadă, pot să confirm chestia asta. Chiar pot să confirm. Mă rog, e ciudată. Bine, formentorul l-am condus cu anvelope de vară, dacă nu mă înșel. Era uscat sau era ud. Probabil că nici anvelopele astea nu sunt cele mai... Nu că n-ar fi ok, dar sunt reglate pentru aderență, mușcă din asfalt, se întâmplă ceva. Se întâmplă ceva. Știu, nu mă înțeleg cu asta. După ce am trecut din Supra aia care, na, la fiecare giratoriu, la fiecare viraj de 90 de grade, la fiecare orice, uite așa eram. Ui! Da. Cu asta nu pot să mă înțeleg, nu pot să-i dau, nu pot. Dar nu contează, pentru că ai launch control-ul ăla superb. Da, și cu asta încheiem. Cu ce am început, cu asta încheiem. Da, o trecem pe S, că nu... Hai să facem și un launch control cu manual. Să vedem cum e. Launch control activated, 3, 2, 1, pană. Nici n-ai timp să te uiți la vitezometru. N-ai timp să te bucuri. N-ai timp să te bucuri. Gata. Mulțumesc lui Cosmin pentru mașină, mulțumesc vouă pentru atenție. Audi RS3 e o mașină bună, e o mașină interesantă, e o mașină rapidă, o mașină de care ne va fi dor. Și acum, când merg cu ea pe RS mode, diferențialul ăsta te scoate un pic în afară, dar e nenatural, nu știu.
știu. Uite, încercăm o ieșire din viraj, da? Cu ea pe normal, da? Ah! Și după aia o controlează și te prinde și nu te lasă să te distrezi. Și asta nu e pe torc, e pe individual. Nu știu. Formentorul VZ a fost mai mișto. N-aș fi crezut niciodată că pot să spun că un crossover, un SUV poate fi mai distractiv decât un super mega sedan de 400 de cai. Cumva au făcut diferențialul ăla mai bun. L-au calibrat mai bine inginerii de la Cupra, naiba știe. Ăștia de la Audi au fi fost în pauză de masă când au făcut mașina asta și aia de la Cupra le-au furat temele. Dracu știe. Ideea e că ăla era mai distractiv. Așa, mașina e super capabilă, dar e un pic nenaturală la limită. În momentul în care pierzi aderența pe puntea spate sau vrei să o scoți în afară, ceva se întâmplă. Oricum, pe total mașina e mișto. Gata, ne auzim în comentarii. Mulțumesc că vă uitați la mine, mulțumesc că vă uitați la Mașini cu Luci Popa. Pregătesc multe episoade noi și șmechere și tare anul ăsta. Abia aștept să le vedeți. Ne auzim în comentarii. Nu uitați să dați un like și dacă vă place contentul, abonați-vă. Mașini cu Luci Popa se încheie, dar înainte să se încheie, înainte să se încheie, dar cum spuneam, înainte să se încheie, poate ne iese și nouă una. Așa, mă. Bravo! Bravo! Ho, ho!